Bine ați venit! Numele meu este Suzana Olteanu, ne aflăm în centrul de înfrumusețare Heaven Beauty Studio și vă prezint cea mai nouă tehnică de slăbire localizată, criolipoliza, o alternativă a operației de liposucție. Aparatul cu care se produce această slăbire localizată se numește criogen și are funcția de înghețare și distrugerea celulelor grase de pe zona pe care este aplicat. După o singură aplicare se pot reduce circa 1-2 măsuri la haine. Acest aparat are încorporate 3 tehnologii: vacuumul, care prinde pliul de grăsime, laser soft, pentru fragmentarea grăsimilor întărite, criolipoliza, care îngheață țesutul adipos. Aparatul dispune de 2 capete de tratament ce se aplică în funcție de grosimea țesutului gras și de zona pe care o lucrăm. Clienții nu au senzația de frig, nu suferă vreo traumă internă, nu au complicații sau efecte adverse, fiind o procedură sigură ce a primit avizul medicilor. Slăbirea se face lent, tratamentul nefiind însoțit de diete sau restricții alimentare, fiind un tratament de modelare corporală ce îndepărtează depozitele adipoase de pe zone strict localizate. Aplicarea capetelor de tratament se face pe orice zonă cu probleme, cum ar fi abdomenul, coapsele, brațele și flancurile, șoldurile, adică. Fiind o procedură non-invazivă, nu există contraindicații, însă nu este recomandată în afecțiuni grave sau sarcină. Tratamentul cu criogen nu încarcă ficatul cu grăsimi, deoarece distrugerea celulelor grase și eliminarea grăsimilor se face gradual. O singură aplicare durează 30 de minute, iar rezultatele devin vizibile într-o perioadă cuprinsă între minim 15 zile și maxim 45 de zile. La o grosime a țesutului adipos de 2,5 cm se face o singură ședință de criogen pe zonă. Dacă grosimea țesutului adipos este de 10 cm, se recomandă să facem maxim 3 ședințe de criolipoliză pe aceeași zonă la interval de 45 de zile. Dacă această procedură este urmată de o dietă echilibrată, rezultatele sunt definitive.